Salut, sunt Nicol de la Tutoriale pentru Moldoveni și azi vă voi arăta cum să scoatem Adobe After Effects CS4 pentru Windows. Dar știți ceva, azi e vineri și azi e răslăbun, dar nu pe asta. Haideți să începem tutorialul. Pentru a downloada After Effects-ul și serial code, linkurile vor fi în descripție. Eu deja l-am downloadat, deci îmi rămâne decât să montez imaginea și să încep instalarea. Cu acest tutorial vă voi arăta și cum să mai instalați și câteva efecte care sunt necesare pentru această programă. Înțeleg de răslăbun, Stai să mai check tot asta. After Effects.